Astăzi sărbătorim, să zicem așa, prin inaugurarea acestei hale, finalizarea acestui proiect, care a început în urmă cu 4 ani, când am vândut ce am avut, proprietățile imobiliare. Am ales să ne mutăm în chirie, scăpând în felul acesta de povara creditelor bancare, astfel încât plus valoarea care am realizat-o ne permite să ne dezvoltăm și să facem profit. Practic, noi acum avem aici la cheie totul. Am investit într-o primă fază 3 milioane de euro în utilajele noi din această hală. Într-un an, 2-3, putem să mai utilăm încă o hală. Punem deoparte pentru ca următoarea hală să ne permită, practic, creșterea organică a firmei pe baze sănătoase. Vă dați seama că aici așa putea să fie un câmp, așa cum a fost în urmă cu 8 ani de zile. Și astăzi, după cum bine vedeți, avem 4 hale, care începând cu 2025 vor aduce foarte mulți bani la bugetul local. A fost greu de explicat acest lucru consilierul local la vremea respectivă. Am avut șansa să fiu primar de acum 3 mandate și mă bucur foarte mult că am ajuns la finalitate, să vedem și finalitatea acestor hale, care, cum am spus, ne vor aduce bani foarte mulți. Se creează locuri de muncă, a venit foarte mulți bani la buget, noi putem automat să întreținem mult mai bine comuna, lucruri care își dorește orice primar și cu siguranță faptul că copiilor și nepoților vor lucra în astfel de locații n-au decât să se bucure.